Începuse să bată vântul toamnei în torbă. Brâncoveanu ședea cu coconii de vorbă. Pe cel mare îl chema ca pe el, Constantin. Era înalt și sublim. Pe al doilea îl chema Ștefan. Era frumos, diafan. Venea Radu la rând. Era frumos, dar cam blând. Ultimul, Prâslea Matei, era tare sfios. Bob de grâu încolțit, însă puțin cam fricos. Brâncoveanu-i chemase din zorii de zi, când cocoșii se-ntrec în cântări aurii. Dragii mei, a spus el. Țara, ce-i pentru voi? Și ei, auzindu-și părintele, parcă simțeau a război. Și atunci fiecare a spus ce a crezut. Iar Prâslea Matei deodată a început. Dacă țara între încerci în cuvinte să aduni, țara sunteți chiar voi, dragi părinții mei buni. Radu, din istoriei porți, vedea mai departe. Țara, peste anilor punți, sunt păduri și sunt dealuri și sunt falnici munți. Iar Ștefan cu iubire de frate, țara e mândră cetate străjuită de scumpe hotare și de sfinte altare. Numai Constantin altfel el a vorbit. Țara e pentru noi tot, început și sfârșit. De aceea, tăicuță, datori suntem să o iubim pentru dânsa. Mereu să fim gata ca tot să jertfim. Brâncoveanul sărută pe Constantin pe frunte, apoi pe ceilalți la rând. Vorba abia începută, el o prinde din zvor și o aruncă plutind înspre inima lor. Și mai este ceva, Tatăl nostru de sus, decât toate el e, decât tot mai presus. De aceea dator suntem să-l slujim. Pentru țară să trăim, pentru țară oricând să murim. Iar credința și țara sunt mândre odoare. Și să știți niciodată, ele nu-s de vânzare. Bate vânt de negru mormânt, peste noaptea uitării, Brâncoveanu și-ai săi simt sărutul pierzării. Pe un tron aurit stă sultanul Ahmed. El nu are simțiri, el nu poartă iubiri. Brâncoveanu își privește cu drag coconii pe rând, iar coconii îl privesc și ei și se roagă în gând. Sultanul, mânios, prinde și zbiară. Brâncovene, s-a făcut târziu,
într-afară. Leapă-te, brâncoveniu, lasă-ți părinții și frații, pe moși și străbuni, și închină-te mie, străine, ca să trăiești mult și să-ți fie doar bine. Brâncoveanu, gândește, a început jertfa de sine și privește spre zare, vede România cum străluce în soare și rostește tare chiar în soare. Sultane, credința și țara nu-mi sunt de vânzare. Sultanul face un semn și imbrohorul lasă călăul să-i cadă cu greu un cap care altfel ar fi strălucit mereu. Și Brâncoveanu vede în chin cum cade capul lui Constantin. Și în mută durere se roagă, Doamne, dă coconilor putere să nu se lepede. Sultanul rostește și mai avan, leapădă-te, brâncovene, nu mă lepă, sultane, și cade capul cel blând de Ștefan. Brâncoveanu în mută durere se roagă, Doamne, dă-le celor rămași să nu se lepe de putere. În ochii sultanului joacă tot iadul și cade capul cel blând al lui Radu. Grâslea parcă s-ar teme și parcă ar vrea să roage de iertare, dar bunul părinte îl învăluie în raza privirilor sale. Atunci, Prâslea înțelege și așteaptă pierdut până când capul lui cade tăcut. Brâncoveanu se roagă la cer, Doamne, iartă pe coconi și privește-i în sfântul rai al tău. Sultanul urlă și strigă și zbiară cât parcă s-a întunecat înăuntru și afară. Leapădă-te, brâncovene, închină-te mie ca să-ți fie mereu, mereu, numai bine. Brâncoveanu tace, dar devine furtună. Sultanul strigă și urlă și tună. Brâncoveanu e senin și în durere, e mare și munte și nimic nu-i mai piere. Capul îi cade și lui, multe capete cad, sultanul coboară în iad. Brâncoveanu urcă sus, tot mai sus, la sân îl primește bunul Iisus.